Liberalii s-au săturat să tot aștepte publicarea raportului întocmit de Corpul de Control al Ministerului Sănătății la principala unitate sanitară din Gorj. După mai multe refuzuri repetate, liderul județean de la Gorj va apela la instanță. Am comunicat doamnei ministru Pintea că voi acționa în instanță pentru a pune la dispoziție raportul privind controlul făcut de Corpul de Control al Ministrului la Spitalul Județean din Târgu Jiu. Și în zilele următoare voi depune, aștept un răspuns din partea doamnei ministru dacă îmi pune la dispoziție sau nu raportul, în zilele următoare voi depune o acțiune în instanță prin care să obligăm pe doamna Pintea să pună la dispoziția publicului din județul Gorj și din țară raportul Corpului de Control pe care l-a efectuat la Spitalul Târgu Jiu. Și la nivel județean s-au făcut demersuri prin aleșii din Consiliul Județean. Ne-am adresat Ministerului Sănătății după ce președintele Consiliului Județean a spus că nu este Consiliul Județean autoritatea emitentă a documentului și ca atare nu poate pune la dispoziția consilierilor județeni raportul. Ca atare ne-am adresat în scris Ministerului Sănătății și am solicitat în baza legii 544 să ni se pună la dispoziție acest raport și am primit un răspuns în scris pe care o să vi-l și pun la dispoziție, în care ne spune Ministerul Sănătății, Direcția de Relații cu Presa, Afaceri Europene și Relații Internaționale, că durata necesară pentru identificarea și difuzarea informației solicitate depășește 10 zile, iar răspunsul va fi comunicat în maxim 30 de zile. Asta în condițiile în care raportul Corpului de Control există deja, nu au nevoie de niciun fel de timp suplimentar pentru a elabora acest raport, pentru că el deja există, știm despre el doar că are 160 de pagini. Președintele Consiliului Județean a declarat în nenumărate rânduri că informațiile din raport conțin date confidențiale care nu pot fi date publicității.